18 noi posturi de ucenici în domeniul producției cimentului vor fi deschise de către Heidelberg Cement România în cadrul celei de-a treia ediții a programului de formare profesională prin ucenicie la locul de muncă, Școala de Ucenicie 2018-2020. Pozițiile vacante vor fi disponibile în fabricile de ciment Fieni, județul Dâmbovița, Chișcădaga, județul Hunedoara, respectiv Tașca, județul Neamț, iar la finalul celor 2 ani de pregătire, absolvenții vor avea posibilitatea să devină angajați în companie. Noua serie de ucenici va fi pregătită pentru calificarea în meseria de operator flux pentru fabrica de ciment. Participanții în cadrul programului vor parcurge un plan de formare profesională și un plan de pregătire practică în muncă specific domeniului de activitate, procesul tehnologic de producție a cimentului, sub îndrumarea unor coordonatori de ucenicie, specialiști cu experiență ai Heidelberg Cement România. De-a lungul celor 2 ani de pregătire profesională și calificare la locul de muncă, ucenicii care vor fi parte din acest program vor fi angajați într-una dintre cele 3 fabrici de ciment Heidelberg Cement România, în baza unui contract de ucenicie. La încheierea programului de ucenicie, participanții vor susține un examen de absolvire, în urma căruia vor obține un certificat de formare profesională recunoscut la nivel național și european. În funcție de rezultatele obținute, ucenicii vor putea primi oferte pentru posturi corespunzătoare calificării lor în cadrul echipei de specialiști ai Heidelberg Cement România. Chiar dacă experiența profesională anterioară nu este necesară, pentru a fi acceptați în programul de formare profesională, candidații trebuie să îndeplinească o serie de criterii. Să fie absolvenți de liceu, inclusiv promoția 2018, să aibă cunoștințe de bază de matematică, să aibă cunoștințe de bază de fizică-matematică, să nu dețină deja calificarea pentru meseria de operator flux pentru fabrica de ciment. În procesul de recrutare și selecție, aceștia vor trece, în prima etapă, printr-o testare a cunoștințelor teoretice din domeniile matematică și fizică, iar în funcție de rezultatele și de evaluarea profilului personal, ulterior va avea loc interviul final, lansat în 2014, programul de formare profesională și calificare la locul de muncă, derulat de către Heidelberg Cement România, a pregătit până acum resurse umane,